În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Preacucenici părinți, iubiți miri, dragi nași, iubiți invitați. Doresc în primul rând să vă mărturisesc că sunt delegat din partea Preasfințitului Părinte Lucian, care din binecuvântate pricini n-a putut ca să vină la cununia acestor tineri minunați și doresc în primul rând să vă împărtășesc arhiereasca binecuvântare cu urările de bine și de sănătate cu acest prilej al căsătoriei voastre. Căsătoria a fost rânduită de către Dumnezeu, ca cei ce se unesc prin această taină minunată să-L găsească fericirea în toate dimensiunile ei. Și această căsătorie are două peceți, pecetea omenească și pecetea dumnezească. Acum câteva clipe, în fața ofițerului stării civile, ați răspuns prin cuvântul da și ați primit pecetea omenească. Și iată că rânduiala lui Dumnezeu a făcut ca tot în această zi să primiți și pecetea dumnezească prin punerea pe capetele voastre a cununiilor. Această zi de septembrie este ziua cea mai importantă din viața voastră. Este o zi de neuitat. Este o zi de aleasă bucurie, bucurie pe care o trăiți voi, o trăiesc nașii voștri, părinții voștri, nuntașii voștri și în același timp și noi preoții, care ne-a rugat Bunul lui Dumnezeu pentru sănătatea voastră, pentru ca Bunul Dumnezeu să vă dorească prunci buni și o căsnicie fericită și binecuvântată. Gândindu-mă la fericirea voastră, aș dori ca să vă dau câteva sfaturi pe care vă rog să căutați să le aplicați în viața voastră. În primul rând, iubite miri, nu trebuie să uiți școala pe care ai terminat-o. Te-ai pregătit pentru o taină mare, pentru taina preoției. Și această taină este o taină mare și numai cei chemați pot ca să o împlinească. Rânduiala lui Dumnezeu a făcut ca să-ți găsești aleasa inimii tale. Și așa cum spuneam, această taină nu se mai repetă. Așa cum am spus și am mărturisit în rugăciunile pe care le-am înălțat Bunului Dumnezeu, că veți fi împreună până la moarte. Să căutați să aveți pe Dumnezeu în viața voastră, în familia voastră. Pentru că acolo unde există Dumnezeu cu a sa binecuvântare, acea familie nu poate să fie decât o familie fericită și binecuvântată. Și pentru că am prăznuit acum câteva zile nașterea Maicii Domnului, aș dori ca să vă pun la suflet câteva lucruri foarte importante. Născătoarea de Dumnezeu, Maica Domnului nostru Iisus Hristos, Sfânta Fecioară Maria, a fost rodul rugăciunilor drepților Ioachim și Ana, care, deși înaintați în vârstă, își doreau ca să aibă un urmaș. Pentru că toți aceia care în legea veche nu aveau copii, erau socotiți ca blestemați de către Dumnezeu. Și chiar când această familie s-a dus la templu ca să ducă darul lor, nu au fost primiți de către preotul din acea vreme, spunând că sunt neam blestemat. Și au unit gândurile și s-au rugat Bunului Dumnezeu ca să le spele această ocară, acest blestem, și le-a dat prea curata Fecioara Maria, pe care au mărturisit împreună că ceea ce Dumnezeu le va da, îl va închina slujirii lui Dumnezeu. Și noi azi ne-a rugat Bunul lui Dumnezeu ca să vă dea prunci buni. Prunci care să vă aducă bucurie. Prunci care să vă veselească. Pentru că nu numai atunci, chiar și acum, familiile care nu au copii, parcă sunt cu un blestem de la Dumnezeu. De aceea și voi să vă uniți gândurile către Bunul Dumnezeu și să rugați ca să vă dea dar de prunci buni. Prunci pe care să-i creșteți întotdeauna cu frică de Dumnezeu
și cu dragoste față de Sfânta Biserică. Să vă cinstiți și să vă iubiți așa cum vă iubiți acum. Pentru că, așa precum verighetele pe care vi le-am pus în mână nu au un început și un sfârșit, tot așa și dragostea voastră niciodată să nu aibă sfârșit. Să căutați întotdeauna, în tot ceea ce doriți ca să realizați, să vă consultați unul cu altul. Căci iată, de astăzi viața voastră s-a schimbat. Din doi tineri cu gânduri, cu idei diferite, ați devenit soț și soție. Și de aceea nu mai sunteți doi, ci sunteți unul singur în tot ceea ce doriți ca să împliniți în această viață. Să căutați să vă cinstiți nașii voștri, pentru că de astăzi sunt al doilea rând de părinți ai voștri, părinți duhovnicești care, conform tradiției noastre românești, la masa care se dă în cinstea voastră, ocupă un loc de frunte. Nu un loc oarecare și nu așa cum e tradiția la noi să spună trăiască nașul, că de nașul, ci nașii au o mare răspundere înaintea lui Dumnezeu, pentru că din locul pe care îl ocupă acolo, la acea masă, ei răspund în fața lui Dumnezeu de felul cum s-au implicat, de felul cum v-au îndrumat, de felul cum v-au călăuzit. Să vă iubiți părinții voștri care v-au dat viață, pentru că bucuria pe care voi o trăiți astăzi, o trăiesc și ei alături de voi. Mireasa noastră de astăzi poartă un frumos buchet de flori. Pentru ca florile să aibă viață, au neapărat nevoie de căldură și lumină. Tot în căminul vostru, ca să fie un cămin fericit și binecuvântat, trebuie să fie împodobit cu căldura credinței și cu lumina dragostei. De bunul Dumnezeu ca acest început al vieții voastre de familie să fie un început de multe și alese bucurii pentru voi, cât și pentru părinții voștri dragi, iar nașilor le dorim ca să mândrească cu finii pe care au cununat azi. Să trăiți într-un mult și fericit an. Da,